sănătate și fericire și tot ce vă doriți. Un an nou fericit, să vă ajute Dumnezeu să vă trăiască copiii. În mod special, vreau să fac o melodie la rugămintea lui Hanamicul nostru și Hanamicul nostru, Elvis și nostru. Vreau să facem o melodie specială la rugămintea lui, ca să-i fac o melodie frumoasă pentru el și pentru familia lui, pentru inima lui, pentru caracterul lui, să vă trăiască familia voastră și vreau să fie dedicată și din partea lui și pentru voi. Trăiască copiii tăi. Și are și el o vorbă să vă spună un an nou fericit din partea mea, Viorel din Apărători. Păi, fraților, vă urăm un an nou fericit, cu împlinirea tuturor dorințelor. 2024 să vă vină cu bucurii și cu fericiri și să fiți lângă copiii voi. Vă pupă Elvis de la Giurgiu împreună cu Meu ministru de la Giurgiu, o Hanamic, de Vioreluscu de la Apărători. Dorim tu mengesioa miștigos să andai lumea. Ai pacea de cera saură lumea, că te ajutilo de saură lumea, că imără familia, că hai imără Hanamicaschi, cam un cuscu de valoare, care descrețește frunțile la fiecare om. Te avem bahtale, loale, te dăm tu meu, o să Melodia lui fraților, adevărată. Mai idem la conca mel de avem o brane, te deschere în bugutane. Mai idem că me să mă noș la cio, dam-le smila hai spatu, nimo cam le scurcu. Mai de la vor să mă noș da bine, mande de pe lisardă, de la de la. Că vreo telefonul, o mereu se descherdă. Adevărat! Mai de la e viața să se răctăui, me manuș că m-am te vămi, de noapte. Murăilo să la cio, iubil mă văd de lor, iubil mă văd de lor.
dești barjiga cana de blată dești barjiga cana butuș mănil mai lumea butuș mănil mai lumea Cărdem numai miști măsii Nicărdem nasuli măsii Nicărdem nasuli măsii De bla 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 De deșbărjiga cana Butuș mănil mai lumea Nicărdem nasuli măsii Cărdem numai miști măsii Trăiască familia, să vă dea Dumnezeu sănătate. Trăiască copiii. Fericire, vede să trăiască tot ce iubește. Melodie personalizată pentru Elvis, să fie sănătos. Melodia mea mi-a plăcut foarte mult, să-ți dea Dumnezeu fericire în încheiere, să vă trăiască tot ce iubiți, cei care ascultați această melodie. Vă pupăm, să vă trăiască familie.